Chiar dacă nu prea pun eu preț pe replici de agățat sau alintături, aici în casă mi s-a spus baba mea și pentru mine este cel mai frumos alin și cred că așa va rămâne. Un băiat odată mi-a spus că am cei mai frumoși ochi și de atunci aleg să mă îndrăgostesc de ochi, deoarece aceștia îmi se schimbă petrecerea timpului. Cea mai bună replică mi-a fost zis aici în casă și a fost în felul următor: poate am eu gambele mari, dar nu vreau să pedalez în gol după tine. Un gest frumos pe care l-am primit de Valentine's Day a fost o călătorie la Madrid și am fost și cerută de iubit. Am ieșit la un moment dat cu un băiat și băiatul respectiv, ca să-mi spună că s-a îndrăgostit de mine, a zis că din păcate are mintea goală de când mă știe, dar are inima plină. Eram într-o cunoaștere cu un băiat, distanța dintre noi era foarte mare și a decis să-mi fac o surpriză. A pierdut 4 ore pe drum cu transportul public deoarece a fost reținut permisul de condus ca să-mi aducă flori. Și dar mi-a dus florile și a plecat. Când eram la o întâlnire, un băiat mi-a spus că sunt 7 minuni pe lume, iar eu sunt cea de-a 8-a. Chiar dacă nu prea pun eu preț pe replici de agățat sau alintături, aici în casă mi s-a spus baba mea și pentru mine este cel mai frumos alin și cred că așa va rămâne. Un băiat odată mi-a spus că am cei mai frumoși ochi și de atunci aleg să mă îndrăgostesc de ochi, deoarece aceștia îmi se schimbă petrecerea timpului. Cea mai bună replică mi-a fost zis aici în casă și a fost în felul următor: poate am eu gambele mari, dar nu vreau să pedalez în gol după tine. Un gest frumos pe care l-am primit de Valentine's Day a fost o călătorie la Madrid și am fost și cerută de iubit. Am ieșit la un moment dat cu un băiat și băiatul respectiv, ca să-mi spună că s-a îndrăgostit de mine, a zis că din păcate are mintea goală de când mă știe, dar are inima plină. Eram într-o cunoaștere cu un băiat, distanța dintre noi era foarte mare și a decis să-mi fac o surpriză. A pierdut 4 ore pe drum cu transportul public deoarece a fost reținut permisul de condus ca să-mi aducă flori. Și dar mi-a dus florile și a plecat. Când eram la o întâlnire, un băiat mi-a spus că sunt 7 minuni pe lume, iar eu sunt cea de-a 8-a. Chiar dacă nu prea pun eu preț pe replici de agățat sau alintături, aici în casă mi s-a spus baba mea și pentru mine este cel mai frumos alin și cred că așa va rămâne. Un băiat odată mi-a spus că am cei mai frumoși ochi și de atunci aleg să mă îndrăgostesc de ochi, deoarece aceștia îmi se schimbă petrecerea timpului. Cea mai bună replică mi-a fost zis aici în casă și a fost în felul următor: poate am eu gambele mari, dar nu vreau să pedalez în gol după tine. Un gest frumos pe care l-am primit de Valentine's Day a fost o călătorie la Madrid și am fost și cerută de iubit. Am ieșit la un moment dat cu un băiat și băiatul respectiv, ca să-mi spună că s-a îndrăgostit de mine, a zis că din păcate are mintea goală de când mă știe, dar are inima plină. Eram într-o cunoaștere cu un băiat, distanța dintre noi era foarte mare și a decis să-mi fac o surpriză. A pierdut 4 ore pe drum cu transportul public